Băi, fraților, deci înainte de a începe videoclipul, nu uitați să vă cumpărați jocuri bombă la prețuri și mai bombă de pe Eneba. Folosiți și codul ZZANDREI pentru că o să primiți o mică reducere și aveți toate linkurile în descriere. De asemenea, v-aș ruga foarte frumos să nu uitați să vă abonați, bineînțeles, cu clopoțel dacă doriți să primiți toate notificările de fiecare dată când postăm un nou videoclip. Iar dacă doriți să susțineți suplimentar canalul, puteți să deveniți membru apăsând butonul Join. Haideți să trecem la episod. Băi, fraților, deci sper că sunteți pregătiți pentru încă o tură de minat petrol pe expert. Oameni buni, suntem alături și de Swin și Gabriel aici pe Discord, le-am dat live și trebuie să ne folosim de chestia nouă, prieteni, și anume, Gabi, tu ai făcut upgrade-ul ăla de unești două silo-uri și se face unul mai mare unde bagi petrol? Da. Pe bune? Da, eu cred că nu se merită, nu știu de ce. Ba, se merită. Uite câți bani au ăștia pe expert și fac bani o grămadă, băi, deci este foarte, foarte greu. Nu uitați, înainte de toate, aș aprecia din tot sufletul dacă fiecare dintre voi, cei care vă uitați la clipul ăsta, ați rupe acel buton de like. Pe bune, sunteți geniali și vă mulțumesc mult de tot și haideți să mergem, băieți, să ne apucăm deja de minat, ce să mai pierdem noi atâta timpul. Trebuie să alegem și noi un teren mai bun, băieți, da. Nu știu dacă mai găsim noi niște terenuri așa bune. Uite, cred că ăsta e cel mai bun momentan. Da, cred că... Mamă, deja se bat ăștia pe teren. Dă-te de aici că eu-l iau. Eu sunt Larry. Larry ăsta, din stânga. Uite, și se... Larry nebunul. Ha, mă, bateți-vă pe trenul meu acum. Ha, mă, la mine. E, n-au mai vrut să dai mai mult bani pe tren, prieteni. Nu e nicio problemă, pentru că noi ne apucăm de minat petrol. Doamne, ce-mi place. Ca să vezi aici, Gabriela, cum se minează pe expert. Nu pe normal, pe minus. Nu știu la ce te referi. Coi, nu-mi găsesc ăștia petrol, what? Hai, te rog eu. Hai, mă, încă o tură. Hai că ai găsit, dacă... Băieți, cred că este prima dată când ne-au țeapă la petrol. Face și Swing mișto de tine. Băieți, până și Swing face mișto de mine. Uuu, am luat petrol. Hai de la petrolul ăla. Bă, nu știu ce s-a întâmplat, mă, e cam... Bă, ăsta cred că e depozit mare la cumpare. Sper să fie mare, de fapt. Mamă, scad și prețul lui, te de-aia trebuie să spui de la, pentru că nu ai cum să vinzi acum, că celălalt o să facă 100.000. Și ZZANDREI cât face? ZZANDREI face puțin, că na. Hai, pune silo-ul ăsta și bagă în silo până crește prețul în altă parte și aia mai stă un piculeț, mai pierdem timpul, dar... Mamă, dar ia foarte greu ăsta, mă. Gata, hai să ducem în dreapta. Și până una alta vreau să bag niște cătise în zona asta, să vedem unde mama naibii. Bun, hai având în dreapta în continuare. Uite că mi-a găsit acolo. O, uite mă, uite aici a treia. Unu. Mamă, și mai sunt și acolo. Ia vezi. Gata, băieți, we are back in business. We are back in business, boys. Ia zi, Swing, TG Miles. Yeah. Be careful, man. Be careful. Trebuie să avem grijă cu petrolul, băieți. Să avem mare grijă. Mamă, o să dea pe afară. Dacă nu faceam upgrade-ul ăsta, o să dea pe afară tot. Că se ia prea repede petrol acum. Și uite, mai e una aici. Mamă, dar trebuie să facem noi o șustă, că sunt eu dobitoc. Uite, facem o șustă așa, ca să nu mai dăm în altă parte. Și putem da un scanner în partea asta momentan. Wow. V-am zis că e mare depozitul. Și trebuie să facem și upgrade-ul de piatră, pentru că aici avem un depozit imens, aș putea spune. Bă! Petrolul! Wow, be careful, man. Deci, băieți, o să pierzi totul. Păi cred că pierd totul, man. Mamă, nu, be careful, man. Be careful, m-a rupt. Ce-am zis? Mamă. Luați, vă rog, de aici, să nu dea pe afară și asta, man, că noi nu suntem destul de careful. Mamă, trebuie să fac un super silo de ăsta, păi să vândă repede, să facem un super silo, să vedem cum este. Prima dată, mamă, super silo, băi, prima dată că facem un silo așa mare, bă, dar uite-te aici, jos. Deci ăsta este un depozit imens, boys. Un depozit extrem de imens, aș vrea să mai dau scanner un pic în partea asta. Wow! O să pun altul pentru ăsta. O să pun altul, îmi place cum zici, Gabi, wow, wow. Pentru ăsta, băieți. Altul. E, aici cred că o să iasă foarte, foarte mulți bani, dacă mă întrebați voi așa pe mine. Dar suntem în iunie, frate, adică nu mai avem foarte mult timp. Asta este problemuța.
Iulie, august, septembrie. Da, mai sunt câteva luni. Bun. Hai mă, se facă și asta. Și să facem țeavă de-aia, babană rău de tot. Și trebuie să mai băgăm niște dowser și cârtițe, bro. Pe aici, pe mijloc, n-am luat nimic, ești nebun? Bă, nimic, mă. Și uite, mi-am mai găsit un pic palac de ăsta, niște chestii, dar nu văd de unde. Și mai mare vreau upgrade-ul. Și durează și foarte mult până se face. Ia, uitați aici. Ia zis-mi, wow, wow. Chiar că wow, wow. Ah, da, nu-i așa mare. Zise ea. Vorbește, mă, frumos, mă. Dar cred că doar depozitele astea sunt, sincer. Ce la față ești? Mamă, s-a, deja s-a terminat? Bă, nu mai avem nimic, doar pe ăsta l-avem? Ok, să rog, da. Wow, nu mai avem nimic. Să pierzi totul. Vorbește, mă, frumos, tu aici. Ok. Gata, hai măcar pe ăsta să facem mare și pe ăsta. Măcar așa, ideea este că aș vrea să iau totul până la final, băieți, dar nu știu dacă apuc, sincer. Totul sau nimic, Andrei? M-am păstat la o repede, hai că nu-i nevoie să mai facem un upgrade. Dar eu vreau să vând acum la preț bombă, băieți. Știți ce înseamnă preț bombă? Bombă. Mamă, dar se umple ăsta, bă. Mai fă unul. Nu mai pot spune unul aici, să fac un super silo, din păcate. Și ăsta se umple extrem de repede, cred. Mamă, suntem în septembrie, credeți că apucăm să luăm totul? Ne vedem în septembrie. Mamă, tronul piat. Yes. O, un euro. Un dolar, de fapt. Ha, mă, vindem acolo. Hai că și din ăsta să ia mai repede. Ideea este septembrie, octombrie, noiembrie. S-a dus dracu tot. Mamă, uite cum vine. Uite cum sar banii, swing. Când ai văzut ultima dată banii ăștia? Zi tu mie. Niciodată, sincer. Niciodată. Bă, sincer, niciodată. De fapt, gata, băieți, teren mi-a dat pe afară tot petrolul. Minus 7.000. Și uitați câți bani au făcut ăștia, eu de-aia vă spun că e foarte greu. Eu am făcut 23.000, ăștia au făcut 85.000. Explicați-mi cum. Și o zi la fel, bă, e imposibil, bro. Este imposibil, eu am vândut tot petrolul. Și totuși, deci am fire de păr în gură. Deci am fire de, așa. Deci am vândut tot petrolul și totuși, țeacă, băieți, țeacă. Na. Și acum mergem la stock auction și mă umilesc ăștia. 2%. Nu dau niciun ban. Nu te dai. Să dea Henry ăsta. Henry și Lisa. Sau aș da 20.000 de dolari. 2% e puțin pentru stocks. Gabi, tu ai devenit primar? Pe normal? Nu cred. Hai 15.000 de dolari. Nu am dat... Băieți, am dat bai, mă jur. Și era cât? 14.000 de dolari? Da, mă, bă, și eu am dat fix atunci. Nu contează, băi, nicio problemă. Land auction. Trebuie să mergem într-o zonă bombă. Unde găsim noi o zonă bombiță? Ia zis, Swing, aici? Eu zic aici. Acolo, la ăia, la ăia, cu coarnele alea. Zici tu? Eu cred că îmi dai țeapă. Nu știu, poate una mai mică de aia. Cred că Gabi mă trolează, bă. Nu, acolo, acolo. Uite, mă duc aici, că e zona mare, Swing. Știi ce zic? Zona mare, hă? Păi da, știi? Dar mare nu înseamnă mereu bun. Bine, prieten. Mă, dai foarte mulți bani, de ce nu cumperi? Că nu am chestii care să cumpăr să mă ajute. Trebuie doar să devin primar bun și respectat. Și tu nu ești. Păi nu sunt, trebuie să devin. Ia uite. Nici bun, nici respectat. Eu te respect, amintie. Ia vedeți aici, wow, wow, boys, wow, wow, wow. Nu e nici bun, nici respectat. E bine, asta. Te rog. Oh. Wow, boys, uite, mai wow. E una acolo. Da, mă, știu, uite, și mai jos. Dar pun de asta mare și punem căluț de la început și dăm să vândă în dreapta. Bă, wow, cât de aproape e asta, băiți. Gata, să vedeți cum se ia petrolul acum. Mamă, ce dar e... Vinem în dreapta, repede, pe jur, băiți. Facem și upgrade-ul ăsta. Acum vinem în stânga. Pe energie de aia mare. Aici mergem cu o de-asta micuță. Da, o facem babană, că... Văd că e nevoie. Ok! Cred că de aici o să luăm chestii bune, băieți. Am eu așa o presimție. Eu zic că doar atâta. Doar atâta, adică cum? Doar alea. Nu cred. Nu cred, sincer. Fac și abuidul ăsta. Și o să mai pun și căluz, că deja dă pe afară.
Că na, eu fac upgrade-uri, babane și am cai morți în cadă. Fac și ăsta, așa. Trebuie să facem probleme la bani. De ce? Da. Gata, avem și un super silo aici. Și ar trebui să băgăm... Să-ți AMG. Hmm? Să-ți cumperi un AMG. Un AMG? Yes. Ia super silo-urile astea, boi, să vedeți cât băgăm noi acum. Mamă, vinem în stânga forță, uitați scuze. Cât e în stânga. Cârtițele alea, haideți. Sunt bune, sunt super bune alea. Da, chiar sunt top cârtițele. Da și dau zăriște, e nebun că mi-a dat, ia uite. Uite, op. Noi vinem în continuare în stânga. Mulți care stau de... Bă, s-a trânat ăsta? Nu ar trebui să se trâne. Uite, dar mi-a mai găsit ceva în zona asta. Mm-hmm. Uite mai în jos de tot. Știu. I see. Vindem în dreapta. Am mai găsit vreunul pe undeva ceva? Da, uite în dreapta, lângă ăla care e aproape terminat. Jos, jos, jos. Stânga, puțin. Ăsta? Stânga, acolo, ăsta da. E, cred că e de la de gaz. Da, da. Vezi, am zis? Și ăsta e mare, cred că facem upgrade baban și acum. Deci dacă e sub un dolar, eu nu vând. Nu vând înapoi, băgați în super silo-uri, că de-alea le-am luat. Prieteni. Da, uite, nici ăsta n-a fost un teren de la foarte, foarte wow, să zici că, mamă, pana mea, gata, m-am îmbogățit, știi? Păi ți-am zis că și... e bun. Păi da, ăia fac bani o grămadă, fac foarte mulți bani ăia. Aia nu înțeleg cum, fac ești de bun 90.000 de dolari, din ce? Uite, eu bag petrolul aici? Pentru că tu cumperi foarte multe chestii. Nu e adevărat. Stai să vedem la final, că spune cât ai cumpărat și etc. Uite prețul în stânga. Deci o să vând și la preț bun. Auzi, în stânga. Prețul 1.0, 1.10. Bun. 1.15. Uite cum vindem pe energie, da? Vindem tot, prieteni. 1.22. Poate că un preț foarte bun de vânzare și... Gata. Îi dăm stop level. Ia zi-mi. Bam, am luat totul, uite, am dat pe chestii 14.000 de dolari. Deci acum aș fi avut 45.000 dacă nu dădeam niciun ban. Și ăștia o să aibă 100.000 să moară măsa. Dar așa e pe expert, cred. Na, uite aici, eu am avut 31... Uite, uite! Eu am avut 31.000, băieții, cât au făcut? 105.000, 91.000, 73.000. Hai, ești un sărac. De obrăjor, băieții. Deci eu oficial sunt sărac rău de tot. Păi nu, dar asta e întrebarea, cum fac ei asta? 1%, da. Fii atent, dar acum te duci... Zii cât vrei să dau pe 1%? 10.000? Dai cât vrei. Fii atent. Ia zi. Acum te duci unde spun eu, da? Păi m-am dus deja unde ai spus tu. Nu, că acolo a fost troll. A fost troll? Da. 1%. Cât să dau, băi? 10.000? Nu știu. Atât. A dat ăsta. Dă-l dracu de aici, oricum. Fii atent, te duci unde zică, da? Vendocș. Hai, fata mea, da. Cea mai proastă zonă. Uite, mai bine mă duceam unde am zis eu, mă rog, hai zi. Te duci... Cred că în dreapta, aici. Lângă 36, eu zic. Aici? Da. Zici tu? Da. Nu cred. Ba da. Nu cred. Dar unde o să se bată ăștia, gen? Eu zic aici. Bucata aia de teren. Eu zic aici, da. Hai aici. Acolo, dă-i sus pe aia. La pe asta? Aia. Da. Nu vreau să dau mulți bani pe terenul ăsta, uite, îți dau 6.000 de dolari pe teren. Eu zic că e bun că aia se bate și aia a făcut 100.000. Nu mai bine mă duc, da. Uite, aici, în dreapta, sau? Nu riști, nu câștigi. Bine mă, hai, am dat 6.000. Gata. Așa. Am luat terenul. 6.000 de dolari pe un teren, încă 2.500 să încep, e bine, am să recitat. La câți bani au ăștia? Ne place jocul ăsta, prieteni, iubim jocul acesta. Dau faliment în curând la ce bine mă descurc. Stai că vreau să mă uit la aici, la Andreea, Swing. Da, da, da. Nici o problemă. Pare foarte... Da, da, nicio problemă, nicio problemă. Cum am trecut pe lângă piatră, Doamne, ce bun suna jocul ăsta, băi. Ți-am simțit eu acolo, credeți-mă. Mamă, dă-i să vândă în dreapta. Mai repede să facem un silo de săraci, că iar e preț. Uitați ce preț mic, bro. Nu mai vindem de... Oh, sau vindem în dreapta, ba, da, hai că în dreapta e ok. Mamă, m-a rupt. Trebuie să facem upgrade-ul ăsta repede, ca să ia mai mult căluții, că... Bun.
Și mi-a mai găsit ăsta, uite, aici mi-a găsit. Hai, mă, vindeți. Bine, mă, hai că am intrat și din asta, e bine, fost. Gata, și acum da. Trebuie să nu mai vând, mamă, fix la limita am fost, nu? Da. Mamă, la limita limitei, băieți, uitați colțul ăla în răvaș. Dar nu mi-ajunge să ai luat ăsta, bro. Na, și acum trebuie să vând la un preț de căcan, nu? Da. Mai aștept un pic. Dar să facem prumul la bani. Be careful. Be careful, man. I'm careful, don't worry. Gata, uite, vine în dreapta, forță. Uite, forță. Facem și upgrade-ul ăsta. Bun, facem și țevile astea mari, mai băgăm niște dowser, mai băgăm niște cârtise pe aici pe jos. Punem una și în dreapta acolo. Și suntem careful, băieți. Ia vedeți aici. Una, bam. Bă, ce țeapă mi-am luat. Bă. Mamă, ăsta e mare, bă. Vine în stânga, vine în stânga. Ce? Vinde în stânga. Da, mă, scuz, mă, scuz. Mulțumesc, mulțumesc. Mulțumim foarte mult, Gabriele, băiți, pentru acest ajutor. Mamă, 1.31. Păi de ce zic, eu le vând și cum trebuie, dar... Prostere și asta. Mă, foarte prost. De unde știi? Petrol. Eu cred că mai e, sincer. Sau nu? Uite, partea asta mai e cea. E ceva în partea asta și mai să nu fie sus. Nu e sus, e sub piatră înseamnă că știi de ce? Că mi-e urlă ăsta, știi? Uh-huh. Îmi face scandal pietonul păi ăla, da, o țeavă, du-o tu mai în jos, du-o de tot în jos. Uite, uite că se vede uite aici. Uite acolo, uite acolo, da. Păi aia nu știu dacă e gaz sau petrol. Dă-i, dă-o în jos, așa, fix dreaptă în jos. Ce fix dreapta în jos, boss? Aia. Țeava aia. Nu aia pot să o duc jos. Așa, că n-am upgrade-ul de piatră. Dă. Păi nu, două de tot în jos. Păi asta fac cu ce ai? Ai spume pe tine. Păi nu, că nu înțelegi. Ba, înțeleg, dar am zis nu... Bă, tu ești dobitoacă? Am zis să nu fie gaz, ești pe droguri? Am așteptat să fie petrol. Doamne, cu cine mă jucă? Nu mai avem loc în silo-uri, băiți. Da? Mai pune cârtițe. Eu cred că nu mai e nimic. Ce cârtițe să mai pun? Că nu cred că mai e ceva în terenul ăsta gunoi. Ghenă, băieți de teren, ghenă! Uite, gaz, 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 ou! Eu cred că mai e un dolar. Wow, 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 boys, wow, wow, wow. Nu mai uite acolo, la un dolar. Nu mai e mă nimic. Un dolar te... crește și stânga tare. Stai, crește stânga mai mult, cred. Yes! Ia uite. În stânga cât vindem. Bine. Ia uite cât vindem în stânga la preț 1.33. 1.34 mâncava, ajutați cât vindem. Să sară banii, haide. Wow, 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 man. Ba, am făcut mulți bani, sincer. Am făcut ceva bănuți. Nu prea. Ba, am făcut, uite că au și bonusurile aia. Uite, nu mai e nimic. Yeah. 37.000 de dolari și ăștia iar 100.000. Ce așteptări să avem? Na, bă, nu înțeleg, bă. Bă, dar cum face aia banii? Păi ți-am zis că e vorba că primește mai mulți bani că e robot, nu știu ce morți lui. Uite, 6%. Cât să dau eu pe 6%? Că asta are 300 și ceva de mii. Eu am 145. O să dau nici nu știu cât, 100 de mii? Dar nu mai rămân cu niciun ban. Nu dai 100 de mii, prea mult. 77 de mii. Coaie, trebuie să am 50% ca să fiu primar. Asta mă interesează, dar cred că o să cumpere tot ăștia după și e cam gravă situația. Da, mă, fraților, băi, cam ăsta a fost episodul Oameni Buni. Jocul pe expert este direct faliment, credeți-mă. Nu înțeleg cum fac boții ăștia bani, dar aparent îi fac. Nu uitați să dați acolo cât mai multe like-uri dacă vreți să postez și mai multe videoclipuri. Și noi, bineînțeles, că ne revedem data viitoare. Eu am fost Andrei, v-am pupat, o zi plăcută în continuare. Vă doresc tuturor, bye, bye.